Salutare și bine te-am găsit! Astăzi vreau să aduc în fața ta 3 tipuri de colagen. Un colagen animal, un colagen marin, dar și un colagen vegan. Aceste 3 tipuri de colagen sunt brevetate în cadrul companiei din care eu fac parte. Probabil până acum nu te-ai gândit că ar trebui dată o importanță mai amănunțită a ceea ce înseamnă acestui consum de colagen. Dacă ai peste 25 de ani, trebuie ca acest colagen să facă parte din viața ta pentru elasticitatea pielii tale, pentru articulații, pentru vedere, pentru bunătățirea creierului, pentru controlul inimii, tensiunii și așa mai departe. Colagenul este bun pe întregul nostru corp. Dacă până acum nu i-ai dat importanță, astăzi trebuie neapărat să achiziționezi un colagen indiferent de proveniența lui. Te aștept cu un mesaj pentru că acest colagen trebuie să facă parte din viața ta neapărat și neapărat.